Uite ce viu aici. Vezi? Vezi-le? Bă, dacă te sunt. Hai, Bobby. Hai, mă, câți micuți spui. Ia uite cât sunt. Ia uitați câte mai mulți sunt. Hai, Bobby. Uite câte sunt. Da. Câte atac astea? Ha? Ia uite câte sunt. Bă, băiatule, îți pești. Ce 20? Uite cum aș stau aici. Deci după plajă migrează în sat. Ia. Bă, dacă te sun, bă, băiatul. Doamne, maică, da. Ce o măciulie. Ți-e frică de maimuțe? Băi, dacă te sun, mă. Și îi dau cu bascata dacă e ceva. Nu, sincer, da, ți-e frică pentru că dacă te mușcă trebuie să stai la spitale. Eu era să fiu mușcat, m-a agățat foarte puțin, dar nu a pătruns. Nu, n-ai văzut că n-a pătruns pielea.